Bun găsit! În vremurile grele au fost și sunt alinarea sufletelor noastre. Fie că ieșeam în stradă să-i ovaționăm, fie că stăteam cu pumnii strânși în fața televizorului, ei au fost mândria noastră. În școala generală poate ne gândeam că trebuie să fim mândri, că suntem români, eram mândri de Vlad Țepeș, de Ștefan cel Mare, iar astăzi ar trebui să fim mândri și norocoși că suntem contemporani cu alți eroi. Sunt Gianina Ilieș și începând de astăzi am să vă fac cunoștință cu supereroii sportului românesc. Unul dintre cei mai frumoși eroi, un erou care s-a luptat și cu viața și cu sportul și a ieșit învingător, este primul invitat de astăzi, Mihai Leu. Bun găsit, Mihai! Mă bucur foarte tare că ai acceptat invitația noastră. Sărut mâna cu tot dragul, mulțumesc mult! O să fie o discuție foarte, foarte frumoasă și sper din tot sufletul, pentru că am ajuns să te cunosc așa de-a lungul timpului, să vorbim despre copilăria ta în prima fază, pentru că știu că ai avut o copilărie foarte frumoasă. Frumoasă și, dar am învățat încă de mic copil să muncesc, să zic așa, tot ce am făcut, practic, s-a datorat modului în care am crescut. Și faptul că am avut, cred că, unul dintre cei mai importanți oameni din viața mea a fost Eustațiu Mărgărit, antrenorul care m-a format ca boxer, dar, practic, cu tot ce m-a învățat el pentru box, m-a format și pentru viață. O să vorbim și de cel care te-a format pe tine, dar am să-ți adresez o întrebare destul de simpatică, întrebarea pe care o primim toți când suntem mici. Când erai mic și erai întrebat, ce o să te faci când o să fii mare? Ce răspundeai? Înainte să cunoști boxul. Da, sincer, niciodată nu m-a. Bine, am vrut să mă fac și mecanic auto și șofer pe tir și pilot de avion. Așa, cred că așa cam toți copiii își doresc asta, dar după aia puțin s-au mai schimbat. Am vrut la un moment dat și doctor, dar... Uite că tot vorbeam de pilot. Lumea din jurul tău se aștepta să ajungi un pilot de curse. Mai ții minte primul contact cu sala de box? Da, bineînțeles, n-am cum să uit vreodată. Prima dată într-o sală de box am intrat cu bunicul meu, care era brăilean și la Brăila, cumva în România, era, nu știu, centrul boxului românesc și m-a dus la o sală de box. Țin minte și acum, sala era arhiplină. Uh-huh. Știu că stăteau oameni pe jos până lângă ring. Și m-a întrebat cineva dacă a boxat Gică Bulancea. Gică Bulancea era un boxer pe care l-am cunoscut după aceea din Hunedoara, dar nu știu, eu am rămas așa cumva impresionat în momentul ăla, cum m-a întrebat omul ăla de Gică Bulancea, adică toată lumea aștepta meciul lui. Și asta mi-a rămas în minte. Ăsta a fost primul meu contact cu boxul. A fost pur și simplu un lucru pe care ți l-ai dorit în momentul ăla? Sincer, nu știu. Nu erai atât de conștient de cum o să evolueze lucrurile? Bine, cred că aveam atunci, nici nu știu, poate 8 ani. Mai mult, sigur, nu aveam. Dar eu mergeam la tenis de câmp. Era, să zic, un sport așa mai... nu știu cum să zic eu, mult mai atractiv pe de-o parte, dar până la urmă tot la box am ajuns, așa că chiar dacă poate mi-ar fi plăcut foarte mult tenisul și câteodată chiar mă gândesc așa, poate ca multe alte persoane, ce aș fi făcut dacă n-aș fi fost boxer. Ce ai fi făcut dacă n-ai fi fost boxer? Nu știu, probabil... aproape sigur aș fi făcut sport, fiindcă mi-a plăcut foarte mult sportul și de mic copil eram toată ziua în fața blocului sau jucam fotbal sau, nu știu, dar jucam ceva, alergam sau făceam concurs de biciclete. Și cred că tot în lumea sportului aș fi ajuns. Acum, nu știu, tenis,
fotbal, nu știu, dar sigur aș fi făcut sport. În copilărie, părinților tăi li s-a spus că ești un copil mai sensibil și să evite să te ducă la vreun sport. Practic, ei au făcut exact invers, te-au dus la cel mai dur sport. Însă aș vrea să vedem un video, iar apoi urmează întrebarea mea. Da. Jucam în echipa școlii și pe vremea aia campionatul între școli, interșcoli, era așa foarte, adică erau ambiții foarte mari, fiecare școală își făcea echipa în Germania. M-au chemat la fotbal, dar nu, aveam contract de boxer, dar am jucat toată cu echipa de fotbal de la Bayer și i-a plăcut antrenorului de mine, oricum aveam 19 ani atunci și a trimis pe cineva după mine la vestiar dacă nu vreau să mă duc la fotbal. De ce ai renunțat la fotbal? Bine, am fost și la fotbal, am fost și la tenis de câmp, am făcut not înainte, dar nu știu, cred că boxul m-a atras foarte mult și mai ales faptul că, bine, eram foarte micuț, eram foarte slab, eram, nu știu, nu prea eram pentru box, sincer, și eu... Asta era părerea ta atunci, Mihai. Nu, părerea mea întotdeauna, cred că așa am crescut, să fac cumva invers decât crede toată lumea. Și fiind așa foarte slăbuț și mulți ziceau, bine, am început să merg la 9 ani în sala de box, faptul că și familia mea, spre exemplu, familia avea o situație foarte bună și există legenda aceea că boxerii se trag din... familii cu multe probleme și este cumva, nu știu, evadarea lor din lumea asta sau... Și cred că toate așa lucrurile astea m-au făcut să fiu mai ambițios. Iar mai ales țin minte, la un moment dat, chiar a fost un ziarist după ce am început să boxez cât de cât. Bine, eu de la 12 ani am început deja să... am meciuri de box, au fost mulți care m-au văzut deja ca pe un talent în box și a fost un ziarist, nu mai știu, cred că de la Scânteia Tineretului, cum era pe vremea aceea, tatăl meu era șef de restaurant și țin minte că Eustațiu Mărgărit, antrenorul care m-a format, l-a invitat pe acest ziarist și pe mai mulți să vină la Hunedoara să vadă, nu știu, boxerul pe care el l-a descoperit sau copilul pe care el l-a descoperit. Și țin minte, a scris la vremea respectivă ce gândea el, a zis, hai să mergem la Hunedoara, oricum, chiar dacă nu avem ce vedea, măcar mâncăm bine și bem câteva zile. Și au avut ce să vadă. Da, bine, nu știu, la vremea respectivă îți dai seama că nici eu nu, nici măcar nu... nu-mi trecea prin gând sau să-mi treacă prin minte că eu voi ajunge boxer profesionist, dar făceam, am fost un copil, totuși, n-am fost perfect niciodată și nici dar nu nimeni cred nu e că perfect, există, să știi. Dar eram destul de ascultător și Eustațiu Mărgărit cred că a avut așa, era un psiholog foarte bun, și știa cum să mă motiveze să fac ceea ce vroia el. Ce vezi tu în sportul ăsta? Adică este un sport clar de forță, dar ține foarte mult și de psihicul celui care îl practică, bănuiesc. Eu cred că nu este un sport de forță și oricum, bine, multă lume, poate dacă n-a avut un contact direct cu boxul, crede că este o bătaie, dar să știi că în ringul de box, până să ajungi să-ți lovești adversarul, trebuie să treci câteva etape. Care sunt etapele alea? În primul rând, întotdeauna trebuie să fii foarte bine pregătit. Trebuie să-ți cunoști adversarul foarte bine. Trebuie să ai o tactică. Adică nu este un sport la întâmplare, numai te urci în ring, dai doi pumni și ai câștigat. Și de asta un meci de box, spre exemplu, se pregătește mai ales la profesioniști unde... să zic, poate datorită faptului că poate un meci de box poate schimba viața unui om
fiecare este în stare să dea orice în acel meci și pregătește acel meci cât poate de bine ca să câștige. Și până să ajungi acolo, tu trebuie să-ți cunoști adversarul și, dacă mă crezi, știam și câți frați are. Știam și ce-i place să-i fac, ce-i place să facă, ce nu-i place să facă, ce fel de om este, dacă este un om, nu știu, așa cum ai zis tu, poate mai sensibil, adică tu totdeauna adversarul pe care îl ai, tu trebuie să-l aduci acolo unde lui nu-i place, ca să poți să câștigi. Practic îi făceai un profil psihologic și da. Tu îl cunoșteai foarte bine și atacai punctele slabe sau cum? Bineînțeles, întotdeauna eu cred că boxul, mai ales fiind un sport în care ești față în față cu adversarul, eu n-am fost foarte solid, nu sunt nici acum, adică eu n-am fost un boxer de forță, să zic, nu știu, că poate pot cu orice pumn să-mi pun adversarul jos. Și atunci eu întotdeauna a trebuit să caut, am fost un boxer tehnic, dar întotdeauna a trebuit să caut slăbiciunile adversarului ca să reușesc să folosesc punctele lui slabe pentru a câștiga. Și de asta zic că se poate și fără forță să câștigi într-o lume în care forța, zic unii, că ea contează foarte mult. Și fiecare adversar pe care l-am avut, am încercat întotdeauna să-l studiez cât pot de bine, să știu exact tot ce trebuie să fac pentru a putea să câștig. Și au fost meciuri unde poate, nu știu, am făcut lucruri pe care nu le fac de obicei. O să vorbim de lucrurile alea. O să ne întoarcem tot la copilărie. Știu că la 14 ani părinții tăi au divorțat. În prima fază ai rămas cu mama ta, da. Apoi te-ai mutat cu tatăl tău. Da, a fost o perioadă, bineînțeles, foarte grea și... De ce ai ales să te muți cu tatăl tău? Tatăl meu suferea foarte mult pe faptul că noi am rămas și eu și fratele meu cu mama. Erau multe discuții, el zicea că niciunul dintre noi nu apreciem, nu apreciem faptul că ne-a crescut, că a făcut multe pentru noi și... A venit așa un punct în care... I-ai simțit durerea? Da, cred că a suferit foarte mult. După... Acum nu știu, și cu mama, spre exemplu, chiar dacă am făcut pasul ăsta, am avut întotdeauna o relație extraordinară. Da, asta știu, pentru că de multe ori ai declarat că te iubește și te iubea atât de mult încât nu putea să se uite la meciurile tale. Mama n-a venit niciodată la meciurile mele de box, la absolut niciun meci, dar inclusiv după ce eu am plecat din țară, tuturor le povestea despre băiatul ei, ce o să facă băiatul ei. Totdeauna a fost foarte mândră de mine și știu că m-a iubit foarte mult. De ce ai vrut tu să faci această legătură? Ai vrut oarecum să fii puntea dintre mama și tatăl tău atunci când te-ai mutat la tatăl tău? Bine, știi cum e? Pot să spun sincer, acum mi se par niște lucruri irealizabile și exact niște copilării. Dar la vremea respectivă, să știi că am avut mult în minte faptul că ei se vor împăca. Și ăsta a fost, mă și gândisem, lucru care putea să-i aducă din nou împreună. Dar, din păcate, nu s-a întâmplat ceea ce credeam. Bine, oricum, eu de la vârsta de 15 ani am plecat în București, am fost selecționat la lotul național și, practic, n-am mai stat nici cu tata, nici cu mama. Celălalt. Dar, întotdeauna... Speranța asta a fost ca ei să se împace, fiindcă eu cred că orice copil își dorește ca părinții lui să fie împreună. Sunteți trei frați. Sora mea, practic, este soră vitregă numai după tată. Am înțeles. Și v-ați înțeles bine în perioada aceea, în copilărie? Vă băteați? Bine, cu fratele meu, vorba aia, am crescut împreună, am dormit în același pat și a fost o cu totul altă relație. Cine câștiga? Bine, nu pot să zic că ne-am bătut foarte des.
Cred că toți frații fac chestia asta în copilărie, adică eu recunosc că și noi ne mai jucam. Sigura fată între patru băieți, te întreb din experiență, adică nu așa ca să aflu lucruri simple. Bine, oricum, să știi că niciodată nu am lovit o fată și mi s-a părut întotdeauna, mai ales poate și datorită sportului dur pe care l-am făcut, mi se pare sincer faptul să, nu știu, să dai într-o fată, într-o femeie, mi se pare, nu știu, poate cel mai urât lucru posibil. Adică, ce părere ai despre bărbații care ajung să facă așa ceva? Apropo părerea de subiectul ăsta. Bine, clar că este foarte proastă despre ei și cred că, nu știu, sunt oameni care chiar nu merită deloc respectul. Adică dacă ești un om puternic, trebuie să te bați cu alții la fel de puternici ca tine, nu? Acum, bine, există și box feminin la ora asta, este cu totul altceva, dar eu personal, oricum, spre exemplu, am avut colegă la box, campioană mondială, o fată extraordinară, dar părerea mea este totuși că femeile sunt mai mult făcute, nu știu, să se îngrijească, să fie frumoase. Să stea în bucătărie, Mihai? Nu, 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 nici vorbă. Adică niciodată, spre exemplu, pe mine chiar, sincer, nici la soția mea, deși, sincer, gătește foarte bine, dar nu m-a interesat niciodată și nu mi se pare deloc un lucru important. Sincer, chiar nu. Adică sunt alte lucruri mult mai importante. Este important caracterul, este important ce fel de om este, cu mâncarea ne descurcăm, și mai bună și mai proastă, nu contează. Care este secretul unui copil venit din provincie să ajungă un mare campion? În primul rând, cred că este important să-ți placă să muncești, să-ți placă să faci ceva. Și asta, nu știu dacă te și naști cu, eu știu, calitatea asta, dar cred că foarte mult asta contează. Voiam să te întreb, adică cel puțin în cazurile astea excepționale, atunci când vorbim de un campion, te naști cu lucrul ăsta? Sincer să fiu, nu știu ce să spun. Eu cred, chiar vorbeam cu antrenorul meu și probabil că orice sportiv are niște calități native, dar acele calități trebuie exploatate. Și dacă nimerești și omul potrivit care să știe să exploateze acele calități, atunci poate să ajungă un sportiv bun. Dar cred că sunt totuși destul de multe lucruri care trebuie să contribuie la o mare performanță. Care e cel mai important lucru? Adică dacă în momentul de față te-ar întreba un copil care ar vrea să facă performanță, ce îi spune? Care ar fi sfatul tău? Eu cred, în primul rând, cel mai important lucru care este că nu există imposibil. Frumos. Adică, bineînțeles că atunci când zici nu există imposibil, trebuie să muncești foarte mult pentru a realiza ceva. Cred că totul este realizabil, dar nu vine nimic de la, nu știu, de la sine, sau de obicei cadourile nu prea gratuite. Eu, să știi, chiar mă gândeam, în cariera mea de boxer, bine, am muncit foarte mult și am avut un palmares bun, dar ce mă gândeam odată, eu n-am câștigat niciun meci prin neprezentare. Eu n-am avut niciodată și eu norocul la un meci de box, nu știu, să piardă adversarul avionul. Să nu depui atâta muncă, da, nu? Totdeauna a ieșit bine, dar a trebuit să muncesc foarte mult. Asta e foarte bine, pentru că ne-ai făcut să fim mândri de atâtea ori. Însă vreau Mulțumesc să, frumos. Cu drag, îți spun lucrurile astea și nu sunt gratuite. Aș vrea să vorbim despre mama ta, pentru că ai atins un subiect foarte sensibil pentru ea. Îmi spuneai că ea efectiv nu putea să se uite la meciurile tale. Da, nu. Te-ai întrebat vreodată de ce nu putea să se uite? Bine, în sinea ta, cred că ți-ai dat seama de ce, pentru că nu voia să vadă, da, durerea ta.
poate că multe lucruri nu le-am înțeles. Bine, n-am fost niciodată supărat pe ea, fiindcă mi-am dat seama că nu, pur și simplu nu poate să vadă, fiindcă, nu știu, era dureros pentru ea să-și vadă băiatul în ring primind lovituri. La fel, spre exemplu, și soția mea a fost foarte fericită în momentul în care am renunțat la box, dar până atunci nu mi-a spus niciodată. Serios? Renunță la box, da. Dar în momentul în care m-am oprit, a zis, Doamne, ajută, mă bucur că... Și acum, având și eu un băiat, el mai merge la curse de mountain bike sau cu snowboard-ul și văd câte emoții am eu pentru el și îmi dau seama cât de greu... Acum ai văzut, nu? Da. Este foarte, foarte greu. Ai întrebat-o câteodată de ce nu vine? Asta e clar. Ea ce-ți spunea? Nu, n-am... Adică am înțeles pur și simplu, a zis că nu poate să vină. O singură dată a fost la un meci, dar a stat pe hol, nu a intrat în sală. Săraca. Da, da, da. Deci nu a avut puterea să vină să te vadă. Nu, n-a putut. Ai căutat-o cu privirea în sală? În momentul în care ești în ring, și asta am învățat de mică... Nu. Practic, tu trebuie să te concentrezi 100% la ceea ce ai de făcut. Chiar odată, țin minte, am avut un meci, nu mai știu, cred că la Viena, și în pauza dintre reprize, ai văzut că la box sunt domnișoare care arată repriza mai următoare. Mai sunt? Că nu m-am mai uitat. Da, sunt. Asta și pe pandemie acum. Pe pandemie... Da, uite, bună întrebare, dar să știi că nu m-am uitat. Și chiar mi-a zis soția mea odată râzând, face, era frumoasă blonda aia care arăta. Și chiar am zis și sincer, chiar n-am mințit, nu am văzut-o. Deci e chiar adevărată chestia asta. Adică efectiv ești concentrat doar pe jucătorul tău, pentru că tu în prealabil i-ai făcut acea analiză și știi exact unde trebuie să lovești. Dacă tu nu ești concentrat 100% pe meci, deci în momentul în care tu te poți gândi și la altceva decât la box, înseamnă că nu ești pregătit pentru acel meci. Mi-ai spus că te-ai înțeles foarte bine cu frații tăi. Ai un frate și o soră. Îi luai apărarea? Da, așa ne-am învățat întotdeauna. Da? Deci nu ne păram niciodată unul pe altul, indiferent. Dar recunoaște, luai și vina asupra ta când greșeau ei? Bine, eram oricum, eu sunt cel mai mare dintre ei și știi cum, de obicei eu eram cel vinovat, da. Știu că fratele meu, țin minte, spre exemplu, de obicei întârziam la prima oră la școală, în școala generală, și nu prea vrea să meargă și trebuia să-i duc eu ghiozdanul până la autobuz ca să ajungem cât de cât la timp. Adică... Da, dar uite, Iurea e un frate bun, adică îl ajutai. Știi cum e, totdeauna și depinde din ce punct de vedere vezi lucrurile. Că... Dar cu permisiunea ta am să te întreb și dacă ai putea să-mi povestești sau să-mi spui cea mai mare, unica, cea mai bună și cea mai haioasă boacănă pe care ai făcut-o în copilărie. Îți mai aduce aminte? Bine, am fost un copil foarte neastâmpărat și... Nu-și zice. Da. Bine, am făcut multe, dar nu făceam, nu știu cum să zic, ce boacăne foarte mari sau prostii mari, dar atâtea idei, vorba atâtea idei ne veneau de, cum să zic eu, pur și simplu, până afla mama, că de obicei ea era cea chemată la școală, la direcțiune sau la ea veneau vecinii să părască ce am făcut, nici nu mai, cum să zic eu, nici nu ne mai aduceam aminte când s-a întâmplat sau ce s-a întâmplat, da? Nu știu, tot felul de... Știi că circulă fel și fel de meme-uri pe internet și am văzut ultima acum în care o mămică, mă rog, o doamnă, este cărată cu o roabă și aproape leșinată și mai sus scria mama când pleacă de la ședință. Mama ta cum pleacă de la ședință? De la ședință cu părinții. Da, a fost o perioadă, bine, nu numai la ședință, a fost o perioadă când era chemată în fiecare zi la școală. Serios? Da. De ce? Eram așa, n-aveam... N-aveai chef de școală. Aveam energie multă, cred. Și în fiecare zi... Și trebuia zi, să folosești cumva. Da.
chiar. Deci, practic, tu ai început boxul pe la ce vârstă? La 9 ani. La 9 ani. Da. Dar să zic așa, până la 12 ani a fost mai mult, nu știu, așa, o joacă. Mm-hmm. Adică, bine, mergeam la fiecare antrenament, nu lipseam niciodată, dar nu era, cum să zic eu, nu vedea nimeni ca pe un viitor al meu. Dar de la 12 ani, de când a venit domn profesor Eustațiu Mărgărit, a venit la Hunedoara și m-a văzut, de atunci, practic, s-a schimbat totul. Am început să avem și eu și fratele meu, aveam program dimineața, ne trezeam înainte să mergem la școală la ora 6. Aveam un program făcut chiar la astăzi minut. Astăzi la ce oră te trezești? Cred că datorită faptului că de la 12 ani m-am trezit dimineața la 6, îmi place să dorm cât pot de mult. Depinde, dacă am treabă, mă trezesc, sunt întotdeauna foarte punctual, dar dacă nu, îmi place, chiar dacă mă trezesc, să mai lenevesc așa. Ca noi toți, de altfel. Da. Ai făcut liceul mate-fizică, profil mate-fizică, da. Nu? Ți-a plăcut mai mult decât partea umană? Da, spre exemplu, chiar țin minte așa la matematică, eram destul de bun, de asta am și ales partea asta, dar spre exemplu la limba română sau istorie sau îmi plăcea, dar nu eram așa foarte nu că nu învățam, n-am fost niciodată să zic, n-am fost un elev rău, dar nici, nu știu, undeva. Adică preferai să citești o carte când voiai tu, nu când ți se spunea, nu? Da, cam așa. Da. Mai da, cunosc și eu principiul ăsta, să știi. Cred. Avem acasă un exemplu. De să înțeleg că în copilărie nu ai luat bătaie de la nimeni, nu? Eu așa văd lucrurile. Bătaie, cum? Ai luat? Da, mai și luam bătaie, bineînțeles. Nu exista, dar spre exemplu, întotdeauna luam bătaie și după aia, cum să zic eu... Îți luai revanșa. Da. Dar să știi că întotdeauna și la box, eu am pierdut puține meciuri. De ce? Știu. Fiindcă am învățat... Da, asta vreau să zic. Când eram copii, nu știu cum să zic, nu eram pregătiți pentru normal, asta. Dar da. În momentul în care am început să fac box, pentru fiecare meci eram întotdeauna foarte bine pregătit. Și de asta nu prea am pierdut meciuri. Și mai ales am fost învățat și, spre exemplu, noi făceam și la antrenament sparring, așa se numește, adică lucru cu adversarul. Și să știi că au fost dăți și în sala de antrenament când am luat pur și simplu bătaie. Mm-hmm. Și atunci, cred că ăsta a fost un lucru așa pe care am învățat eu să-l fac, să trag concluzii după fiecare antrenament de ce a fost celălalt mai bun decât mine. Și atunci întotdeauna remediam lucrurile care nu mergeau. Încercai să te autodepășești. Da. Când ajungeam în ring, întotdeauna eram bine pregătit. Îți corectai greșelile sau adăugai? Fiindcă... Știi cum este la box, spre exemplu, trebuie să ții, să zicem, mâna în dreptul bărbiei. Dacă o ții un centimetru mai jos... Adică să stai în gardă sau cum se numește? Da, în gardă. Okay. Dar dacă tu, spre exemplu, lași mâna mai jos, un centimetru poate contează? Să fie prea mult, fiindcă acel centimetru, dacă adversarul te lovește în bărbie, de obicei cazi. Centimetrul ăla poate să facă diferența. Dacă nu ai fi ajuns sportiv, urmează întrebarea mea foarte, foarte interesantă și frumoasă. Ce ai fi preferat să ajungi, dar să fii îmbrăcat la costum? Bine, pot să spun, înainte să plec din țară, mă gândisem chiar la un moment dat, faptul că la matematică totuși eram bun, adică, nu știu, aveam o memorie foarte bună la cifre și la un moment dat mă gândisem să dau la Facultatea de Științe Economice. Dar eu îți dai seama că începând boxul foarte devreme,
practic eu, tangența cu școala, spun sincer, am pierdut-o, să zic așa, undeva în clasa a 10-a, a 11-a. Și e foarte greu să te gândești la altceva, dar iarăși ce pot să spun legat de asta, eu am boxat la amatori în Germania, la Bayer Leverkusen, și președintele clubului sportiv mă simpatiza așa oarecum, am avut mai multe întâlniri, bine, poate am avut și puțin noroc, să zic așa, președintele clubului sportiv Bayer Leverkusen a fost la campionatul mondial în Cuba, unde eu am devenit campion mondial la amatori. Și probabil de acolo, după aceea, practic, la câteva luni am ajuns chiar la clubul lui, nu știu, și probabil așa că a avut un efect. Și m-a înscris la o școală de management și de marketing la Bayer Leverkusen. Și probabil că dacă n-aș fi trecut la profesioniști, aș fi lucrat pentru Bayer Leverkusen, la costum. La costum. Care erau sportivii tăi preferați în copilărie? Mie foarte mult mi-au plăcut mașinile și pot să zic... Ajungem tot la mașini. Da. Și bineînțeles că urmăream cam tot ce era legat de mașini. Și sunt mulți, în primul rând piloți pe care i-am admirat foarte mult. Mi-a plăcut și să citesc foarte mult. Întotdeauna am fost curios să știu ce face un sportiv, un mare sportiv, și în viața lui normală, cum și-o trăiește, și ce face pentru a ajunge campion. Dar nu pot să zic așa că neapărat am avut un sportiv preferat. Au fost mulți. Și din domeniul auto și din domeniul boxului. Unul singur, un nume. Cassius Clay, Ayrton Senna. Puteam să scriu și să-ți arăt. Știi că în fotbal sunt întrebați anumiți sportiv ce preferă, Messi sau Maradona. Eu te întreb pe tine, tu ce preferi? Mayweather sau e foarte greu. Muhammad Ali? Spre exemplu. Da. Bine, Muhammad Ali. Muhammad Ali. Da. Mayweather este un boxer senzațional, este... Bine, dar, spre exemplu, și Cassius Clay avea stilul acesta, cum să zic, eu zicea că e cel mai bun, e cel mai mare, dar îi se potrivea cumva foarte bine asta. Și la Mayweather se potrivește, dar parcă este puțin mai, să zic așa, puțin arogant. Dar, spre exemplu, Cassius Clay, am avut onoarea, pot să zic, să fiu antrenat o perioadă de un antrenor din stafful lui. Și nu l-am cunoscut niciodată personal, dar mi-a povestit foarte multe despre el. Și ce mi-a povestit, a spus că, spre exemplu, în momentul în care nu erau camere de filmat sau nu... Era un om foarte, foarte normal, adică era cu totul altceva în momentul în care își făcea, nu știu... Îi plăcea să facă show-ul. Da, da, nu? Da. Dar a fost un boxer senzațional și ca om, eu cred la fel. Adică e o diferență foarte mare oricum față de acea perioadă și perioada zilelor noastre în care bănuiesc, nu știu, că se face marketingul altfel, nu? Categoric, s-au schimbat lucrurile foarte mult și asta pe tot globul, adică foarte mult și boxeri, spre exemplu, sunt boxeri care sunt foarte buni, dar poate nu au auzit nimeni de ei sau poate nu îi cunoaște nimeni fiindcă nu au nimic special și sunt boxeri care chiar dacă nu sunt așa de buni, faptul că au o strategie de marketing foarte bună îi face să fie mult mai sus. Dar astea toate, eu cred că fac parte din sport, fac parte din viață și pur și simplu contează și, nu știu, tu ca persoană, ce-ți place să faci. Să-ți placă foarte mult acel lucru. Da. Sunt oameni cărora li se potrivește marketingul care se face și sunt alții care nu au poate partea asta.
Mihai, vreau să-ți mulțumesc că prima parte a interviului a luat sfârșit și mă bucur foarte tare că am vorbit despre copilăria ta. Și eu îți mulțumesc!